Bună ziua și bine ați venit la Camelia în bucătărie, la prăjituri cu camelia și bucate gustoase. Astăzi vom Aceste decora fursecuri și le vom decora cu fursecuri. ciocolată. Ciocolata albă. Așa și ciocolată neagră. Ia uitați, ținută pe baie de abur ca să nu se întărească. Și acum, deci vom decora cu ciocolată și vom da aceste fursecuri prin migdale măcinate, prin fistic și prin nucă. Și vom decora și cu stafide, cu bombonele marshmallow, cu nucă și cu migdale. Așa. Deci eu am făcut aici câteva modele, cum să le facem împreună. Ia uitați-le cum sunt. Așa. Și am să dau deoparte. Am să pun aici în față ca să le punem la uscat și să decorăm. Acum, să decorăm așa, ia uitați. Deci jumătate cu alb și jumătate cu negru. O să punem o floricică așa și cu fistic pe mijloc. Și am să-mi dau încoace toate instrumentele. Aici avem ciocolata albă, ciocolata neagră. Așa. Să vedem dacă intru în cadru aici. Așa. Vom pune jumătate din ciocolata albă aici pe biscuitul nostru sau fursec, cum vreți să-i spuneți. Pec. Ia uitați, punem jumătate de ciocolata albă. Jumătate de ciocolată neagră. Așa. Vedeți? Acum, pe mijloc, vom pune puțin fistic. Vom lua cu o palețică și vom pune puțin fistic așa pe mijloc. Așa. Sau pur și simplu putem pune cu mâna. Ia uitați, ca să nu facem poze, ne putem pune și cu mânuța așa. Așa. Și acum, ia uitați, o să dau fursecurile mai în spate, vedeți? Și acum o floricică mai mare. Și luăm trei biluțe, vedeți? Marshmallow. Puteți pune și bombonele, puteți face aceste floricele și din fondant și din ciocolată plastică. Toate rețelele le găsiți pe canalul meu de YouTube, Prăjituri cu Camelia și Bucate Gustoase. Acolo găsiți multe, multe, multe rețete, peste 1000. Așa, și acum, vedeți aceste biluțe, eu am să am așa o palețică, vedeți? Și am să presez, am să fac așa o mică presiune peste pe fiecare. Facem așa o mică presiune și apoi le vom pune peste fursecul nostru și voi lua fiecare petală, o strângem puțin și o așezăm aici. O să așezăm așa aici una. Putem face și fundițe și ce dorim. Așa. Două și trei. Vedeți? Și în mijloc voi tăia din acest alb și voi pune mijlocul. Așa, facem așa o biluță. Și o luăm și o așezăm aici în mijloc. Ia uitați. Așa, decorate. Și le așezăm aici pe hârtie de copt să se usuce.
Să dau mai încoace să se vadă. Așa. Și acum avem triunghiuri. Deci fursecuri cu ciocolată. Deci aceste fursecuri sunt făcute ieri în direct. Găsiți rețeta aici pe pagina mea. Deci făcute în direct cu voi. Și acum, cum am făcut? Am luat din fursecul meu și acum am să pun puțină ciocolată albă într-un pahar și puțină ciocolată neagră. Așa. Și luăm din ciocolata noastră, o ținem pe baie de abur să nu se întărească. Așa, și punem o linguriță, două, aici, în paharul nostru. Într-o punguță. Deci ciocolată folosim cât avem nevoie. Și aici avem ciocolată albă. O să închid aici săculețul meu. Așa. Îl așez aici. Vom pune altă punguță. Deci eu le-am folosit și ieri, le-am spălat. Întoarcem vârful și punem în pahar ca să nu curgă. Așa. Deci vârful este în sus. Deci dacă aveți punguța tăiată. Și acum punem și puțină ciocolată neagră. Dăm deoparte și ridicăm. Eu vârful îl țin în sus să nu curgă și după aceea strângem. Așa, și mergem spre vârf. Și acum, cum am realizat acest fursec, cum l-am decorat? Am pus puțină ciocolată albă. Ia uitați așa. Am pus puțină ciocolată neagră. Așa. Mai pun puțină albă în mijloc. Am luat un alt fursec, le luăm, vedeți? Și acum le punem unul peste celălalt. Așa, apăsăm așa puțin, puțin, puțin și acum tragem. Vedeți? Și or să iasă așa în degrade. Și vom da un vârf prin fistic. O să punem așa puțin prin fistic, un vârf și acum facem floricica noastră. Ce culoare dorim? Ia uitați. Și tot la fel le putem face albe, roze, o să le facem roze sau galbene. Ia să le facem galbene floricele noastre. Luăm 3. Și o să punem mijlocul roz. Și acum cu această palețică, vedeți? Apăsăm. Le voi pune aici pe hârtia noastră. O să dăm aici praful de fistic deoparte și apăsăm. Facem așa o mică presiune. Le puteți face cum doriți aceste floricele, vă puteți juca. Așa. Și acum luăm și strângem și punem o petală aici. Ne putem ajuta și cu o pensetă dacă aveți. Așa, ia să întoarcem așa.
Eu le strâng așa puțin și le așezăm așa aici. Așa. Și apoi lăsăm ciocolata să se topească, să se întărească. Le punem pe hârtie. Așa. Și în mijloc o să punem o biluță roz. Vedeți? Așa. Să facem și încă una și pentru acea. O să facem roz. Un roz mai deschis. Și aici avem mijlocul. Dar putem face și cu fel de fel de instrumente. Ia uitați, vedeți? Și cu acesta putem face. Și facem petalele, ia uitați, în alt mod. Uitați. Sper că se vede. Așa, și acum luăm și așezăm așa aici. Una, am să mă ajut și cu... Le puteți pune și cu penseta, dacă aveți pensete. Strângem așa puțin. Așa. Și mai punem încă una. Și punem 3. Aceste forme din... și punem în mijloc roz. Ia uitați. Așa. Vedeți? Și am făcut acestea. Acum, să facem și semilunele. Și avem semilune făcute cu nucă, semilune făcute cu fistic. Și cele cu fistic le dăm jumătate prin fistic, jumătate prin nucă. Așa. Și o să le dăm cu ciocolata albă peste tot. Să luăm mai întâi una cu fistic. Ia uitați, aici avem ciocolata. Și le ungem așa. Puteți și cu un pensionar să le dați. Le ungem așa peste tot cu ciocolata albă. Și dăm, fiind cu fistic în interior, noi o să dăm jumătate cu fistic. Și dăm așa prin fistic, vedeți? Și punem așa aici. Cea cu nucă de cocos sau cu cu migdale, dăm prin migdale. Și acestea sunt cu nucă și le dăm tot așa cu alb. Așa. Le facem așa, că sunt fursecuri de casă. Și le dăm prin nucă. Jumătate, punem doar așa, jumătate. Și dăm prin nucă. Vedeți? Așa. Și așezăm așa aici. Dăm ciocolata deoparte. Și acum, cu ciocolată neagră, strângem așa bine punguța. Cu ciocolată neagră, facem zigzag. Vedeți? Așa. Și acum putem pune câte o floricică și facem, o să le punem roz. O să pun 6 ca să facem 2. Deci dacă vă place să vă jucați, am să pun aici alături
Așa, să se vadă. Una și două. Le puneți pe hârtie de copt ca să se usuce. Am să șterg așa puțin aici, ca să putem lucra. Așa. Și avem 3 și 3. Și mijlocul să-l punem alb. Și acum, cu forma noastră, vedeți ca o palițică, așa, parcă este o mânuță, o palmă. Și facem o presiune pe aceste biluțe. Și avem una. Două. Aceste fursecuri le puteți face din timp și cu 2-3 săptămâni înainte, să știți. Înainte de sărbători, că se mențin. Și le țineți într-un vas închis. Într-un vas închis ermetic. Și să vedeți cum se mențin bine. Așa. Și acum, din această biluță albă, o să o împărțim în două și apoi am să fac mai micuțe. Așa. Și acum, luăm și strângem, vedeți? Și facem așa mici petale. Eu le strâng puțin, puțin. Și apoi le punem peste. Vedeți? Așa. Și le așezăm aici peste ciocolata noastră. Și punem una, două, trei. Și punem o biluță în mijloc și facem floricica. Așa. Și apăsăm așa puțin cu să se lipească de ciocolată. Așa. Vedeți? Și am făcut și semilune. Așa. Aici ce mai avem? Le putem face și simple. Ia uitați. Dăm cu puțină ciocolată neagră, jumătate sau pe parte. Așa. Dăm prin fistic. Vedeți? Ciocolată și dăm prin fistic să se lipească. Așa. Acum facem câteva dungulițe cu alb. Una. Două. Facem aici un punct să punem floricica noastră. Și tot la fel. Să le facem roz. Sunt mai ochioase. Așa. Și apăsăm. Apăsăm așa bine. Și aici avem să tăiem așa cu pe jumătate. Strângem petalele puțin. Vedeți? Și ne pregătim fursecuri. Așa. Mm.
Ia uitați. Fursecuri decorate. Și le punem așa aici. Ia să facem și o floricică, vedeți? Floricele. Și am să pun puțină ciocolată albă, așa, pe petale aici. Și în mijloc punem puțină ciocolată neagră. Aici am să mă ajut cu o scobitoare. În mijloc voi pune puțin fistic. Vedeți? Și acum vom face o floricică. Ia uitați. Și o putem face, uitați, cu fel de fel de palețele, cum dorim să le facem. Așa. Voi tăia. De fapt, am aici un mijloc și am să-l pun pe acesta. Și vom pune într-o parte, acum puneți, puteți pune ce model doriți. Făcut din aceste bezele, vedeți? Eu am să pun floricele așa, de cu 3 petale. Și în mijloc am să pun așa una. Ia uitați. Vedeți? Așa. Și acum o să facem pe acesta mare. Voi pune puțină ciocolată în mijloc. Așa. Voi pune roată împrejur. Ciocolată. Și acum vom umple cu ciocolată neagră. Ne ajutăm cu scobitoarea un pic să punem așa peste tot. Am să torc capătul. Și acum tragem. Vedeți? Așa. Aici putem pune și o migdală. Eu am să o tai în două. O puteți pune și întreagă. Așa. Punem așa o migdală.
peste și facem o floricică. Am să fac o floricică roz și cu mijloc alb. Putem pune și stafide dacă dorim. Ia uitați, punem așa o stafidă, două aici. Și facem și o floricică. Și apăsăm. Apăsăm așa cu... Vedeți, cu această palețică. Și apăsăm să facem petalele. Aceasta albă o facem, o tăiem. Așa. Și acum strângem puțin. Puțin, puțin. Și așezăm aici petalele noastre. Una. Și în mijloc punem un punct alb. Ia uitați cum arată. Și o lăsăm pe hârtie de cop să se usuce. O așezăm aici alături. Vă pup și vă doresc multă, multă sănătate. La revedere! O zi frumoasă în continuare!